înțeleg victimele că tac, pentru că acestea tac din mai multe motive. Rușine, frică, dependență economică, presiune familială, manipulare din partea agresorului totodată. Practic, femicidul e doar de vârful icebergului și tot contextul creat până acolo trece pe sub radar. Stăm și ne gândim la secolul XIX-20, unde forma era patriarhatul în familie. Îmi pare rău să zic, dar nu simt că s-a modificat foarte mult. S-a adaptat vremurilor noastre, dar nu prea. Ai menționat inclusiv de Blood in Law, campania asta de donare de sânge, mi se pare iar super nobil și super demn ce ai făcut tu cu această campanie. Aportul tău social sau civic e deja de la vârsta asta poate infinit mai mare decât al altor persoane care au trecut prin viață degeaba. Șoarecele săracul e la capătul lanțului trofic, toată lumea îl vânează. Până când s-a pus lângă un elefant și a stat lejer toată viața lui, știi? Așa funcționează. Legea pe șleau, legea pe șleau. Legea pe șleau. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem un invitat cu care ne-am cunoscut când ne-a sprijinit pentru cea mai mare petiție împotriva femicidului. Campania s-a numit Femicidul există, legea lipsește și cred că a adunat cele mai multe semnături din țară, cred că peste 35.000. Cum am spus, invitatul de astăzi, Ela Ardelean, ne-a sprijinit mult în această inițiativă. Vreau să discutăm mai multe împreună cu ea, pentru că e unul dintre cei mai activi studenți la drept din țară, aș putea spune, și nu ilustrează deloc când te gândești la activitatea unui student la drept, cu ce face ea în viața de zi cu zi. De asta cred că e și interesant să ascultăm împreună acest podcast. La Ardelean, o să încep direct. Unde vrei să ajungi și care e planul tău? Mi se pare că o ziua ta are mai mult de 24 de ore. Ciao, Lucian! Îți mulțumesc în primul rând de invitație. Da, ziua mea parcă are mai mult de 24 de ore și sincer câteodată simt că cele 24 de ore nu mi-ajung, dar se pare că încercăm să ne menținem. Mi-aș dori să ajung avocat. Vorba aia, când aș vrea să fiu mare, aș vrea să fiu avocat și cel mai important, sper să fiu și un avocat bun și implicat pentru oameni. Menționai că ai ales dreptul, ai ales cariera aceasta până la urmă și te citez, din nevoie de sens. Ce înseamnă asta concret pentru un student la drept? Nevoia asta de sens nu a fost întotdeauna, nu știu, o formulă frumoasă spusă într-un interviu sau ceva concret. A venit dintr-o perioadă în care mă întrebam serios ce fac cu viața mea, încotro merg, ce pot să construiesc sau ce nu. Eu am făcut 2 profile în timpul liceului, atât științe ale naturii, cât și filologie, tocmai pentru că nu știam exact ce vreau să fac. Inițial am zis că merg pe partea de medicină, că totdeauna am avut intenția asta și dorința asta de a salva, de a mă implica, și nu neapărat am știut cum să o și pun în practică, iar după 2 ani de zile am simțit că ceva nu e bine în științele naturii și m-am mutat la filo și între-a 12-a am zis că vreau să-mi fondez o asociație, să văd cum ar merge lucrurile. Și atunci oarecum am dat de drept, pentru că eu m-am ocupat de acte, de tot ce a însemnat rare și atunci am văzut că pot să mă îndeplinesc o dorință prin drept și prin lege și atunci mi-am dat seama că sensul acesta pe care îl caut se concretizează și l-aș putea găsi în drept. Să dau sens prin drept, prin ce am putea face sau ce nu am putea face. Și de cele mai multe ori, deși pare un domeniu foarte rigid sau de cele mai multe ori imperativ, adică n-ai voie să faci aia la altă, de fapt îți dai seama că, ba da, poți să faci și te ajută și te sprijină să faci, încă te încurajează. Sunt foarte multe lucruri care nu se știu, dar chiar te încurajează să faci. Din nou, nu se leagă în capul meu. Ce obiect avea asociația pe care voiai să o înființezi în clasa 12-a? De ce voiai să înființezi o asociație în clasa 12-a? Elevii de clasa 12-a se ocupă cu pregătirea pentru BAC sau viața socială?
Eu am început să scriu la 14 ani. Deja 2 cărți scrise, una la 14 ani, una la 17 ani și mi-a fost foarte greu să găsesc pe cineva să mă sprijine în acest demers de a publica. În ideea în care oamenii sunt foarte reținuți când văd un tânăr în fața lor și începe tânărul să le povestească, uite ce planuri am, uite că am scris, uite că am publicat. Da, pot să înțeleg reținerea asta, dar în același timp un tânăr are nevoie de sprijin și văzând că eu nu-l găsesc, am încercat eu să găsesc o cale, să ofer sens la rândul meu și sprijin la rândul meu. Deci, practic, asociația mea a venit cu ideea de a sprijini tinerii, mai ales pe partea academică, partea educațională, iar cu timpul din această parte ne-am dus inclusiv pe social, un proiect Blood in Law pe care l-am desfășurat cu Facultatea de Drept și în cadrul Facultății de Drept timp de aproape 4 ani de zile, dar asta este o altă poveste. Vreau să intrăm puțin mai adânc în subiectul ăsta. Ești student în anul 4, deci ești la finele facultății, să spun așa, te pregătești ușor să intri în profesie și sunt sigur că o să ai o reușită în privința asta. Cum arată o săptămână normală din viața ta? Înființări de asociații, proiecte, articole, publicații, etc. Mai ai și viața de student. Ce presupune viața de student? Viața de student, bun, aș începe cu un mit. Un student la drept nu are viață socială. Nu, exclus. Are viață socială, e ok, poate să petreacă, poate să se distreze, hai să nu speriem oamenii degeaba. Da, într-adevăr, o săptămână reală presupune muncă multă și oboseală. Deci sâmbăta sau duminică dimineața nu-ți mai vine să te ridici după și să faci ceva, dar trebuie să continui. În momentul în care alegi dreptul, oarecum ar trebui să fii conștient de nivelul de muncă la care te supui. Și asta uneori e greu. Trebuie să ai destul de multă disciplină, să continui chiar dacă ești obosit. O săptămână din viața mea de student ar fi: mă trezesc, mă duc la seminare, mă duc la cursuri, scriu, lucrez, mă ocup de mesaje, oameni, organizare, uneori am conferințe, uneori am deadline-uri pentru aia la altă. Chiar acum, zilele astea, ieri, adică am fost la o conferință de drept penal organizată de facultatea noastră. Deci, oarecum trebuie să fii și atent. Nu pot să zic că îmi organizez timpul extraordinar de bine, dar cam știu ce am de făcut și dacă reușesc în ziua respectivă să le duc pe toate la bine, la bun capăt, bine, dacă nu asta este, luăm a doua zi de la început. Nu are rost acum să dăm nici în muncă din aia nebună, dar trebuie totuși, cum am zis, să avem o consecvență. Pentru că adesea, mai ales când ești, cum ai zis și tu, deja într-o anumită poziție, oamenii așteaptă răspunsuri, proiectele trebuie depuse și duse mai departe, parteneriatele trebuie respectate. Și, cum am zis, adevărul este că oboseala de multe ori se simte și profund și sunt momente în care corpul efectiv îți spune că ai tras prea mult, pune-te jos, dar în același timp există și o satisfacție foarte greu de explicat, mai ales când, de exemplu, vezi un articol publicat după ce ai lucrat la el 2-3 zile, aproape 10 ore pe zi. Și asta în condițiile, cum am zis, mergi la facultate, vii de la facultate, mai trebuie să și mănânci, mai trebuie să și faci de mâncare și curat și una alta, mai ales că eu, nefiind chiar din orașul în care fac facultatea, trebuie să te întreții și singur la urma urmei în ceea ce înseamnă ale gospodăririi. Cred că ține foarte mult de drive-ul pe care îl ai, placa aia pe care o ai implementată. Cum spuneai și tu, ai o oarecare satisfacție când vezi un articol publicat la care ai lucrat câteva zile sau săptămâni sau luni. Depinde de complexitatea acestuia. Cred că pentru mulți asta nu constituie o motivație neapărat și de aici se face și diferențierea. Aș vrea să discutăm mai mult despre cum arată facultatea de drept la care ești înscrisă. Cum am spus, mie îmi place foarte mult de oamenii din Oradea, oamenii din vestul țării. Cred că au așa o mai western aura, să-i zic așa. Cred că sunt 100% diferențe între facultate din Iași versus facultatea din Oradea. Și oamenii sunt diferiți. Implicit, cu siguranță, sunt și diferențe în instituții. Ce te-a surprins în bine și ce te-a surprins în rău față de
Cum te gândeai că o să fie înainte să intri? Acum, diferențe, să zic, există pe partea de cum se desfășoară orele din punctul meu de vedere, cursurile, seminariile. La urma urmei, legea e aceeași și codurile sunt aceleași și în București, ca și în Oradea, ca și în Timișoara, ca și la Iași, spre exemplu. Contează foarte mult oamenii care vin și îți predau. Surprins mi-a plăcut și m-a prins disponibilitatea profesorilor, felul lor uman de a fi, deschiderea lor, faptul că nu ne-am trezit că, sau poate unii ne-am așteptat chiar să ne vorbească de sus, mai ales că toți profesorii care predau sunt profesioniști în domeniu, avocați, notari, judecători, procurori. Te-ai aștepta să existe o diferență de statut, să vină să-ți vorbească de sus. Nu, întotdeauna am găsit un ton de respect, un ton chiar de la egal la egal, bineînțeles bazat pe acel respect reciproc, pentru că la urma urmei este într-un respect reciproc. Și asta ne-a încurajat pe mai departe. Faptul că, nu știu, înainte să intre și să înceapă seminarul propriu zis, suntem întrebați, ați înțeles la final, dacă am înțeles proiectele, dacă dorim să le facem, sunt disponibili. Chiar ne-a ajutat și ne ajută și ne-a plăcut, ne-a surprins foarte plăcut acest lucru. Iar în rău nu pot să zic neapărat că am fost surprinsă, nu aș avea motive, poate că singura surpriză majoră pe care am avut-o a fost faptul că nu mă așteptam la atâta oboseală, adică nu știam cu ce se mănâncă, pentru că nu am avut pe nimeni să-mi spună, uite, ăsta e dreptul, la asta să te aștepți. Nu, am trăit-o efectiv din plin, nu-mi pare rău, da? Asta e singurul lucru mai puțin pozitiv, dar care, desigur, nu are neapărat legătură cu facultatea. E foarte îmbucurător că aud din ce în ce mai bune review-urile din partea studenților către profesori. Chiar discutam zilele trecute cu un student la informatică și menționa de un anumit profesor care recomanda studenților folosiți AI-ul, că despre asta e vorba. Până acum poate am văzut o reticență, dar mie îmi place să cred că toți profesorii din țară sunt binevoitori. Până la urma urmei, aș vrea să-mi spui, cum să spun, ce ai fost nevoită să înveți singură și nu ți s-a spus la facultate? Unde e gap-ul cel mai mare, să zic așa? În primul rând, să învăț singură și să învăț înainte de toate. După ce ai venit după 12 ani de școală în care efectiv ți s-a pus materia în față, ia materia, învață, repetă și din punctul meu de vedere mi se pare un sistem robotizat, te trezești în fața unor tratate de 500, 600, 700 de pagini pe care nu trebuie să le reproduci, trebuie să le înțelegi. Și poate că, bun, îți dă cineva o carte, uite, citește, învață din ea. Pare simplu la început, dar nu e. La drept, nu poți învăța toate materiile la fel, pentru că unele cer logică instituțională, altele cer jurisprudență, altele sinteză, altele cer memorie tehnică, pentru că una e să stai să interpretezi pe marginea unei infracțiuni și una să stai să reproduci și să redai termenele de prescripție, anii termenele de prescripție, 5, 10, 20 de ani, spre exemplu, și alta e să spui, uite, asta s-ar putea interpreta așa sau invers, de asta zic. Și a trebuit, prin urmare, să-mi construiesc un propriu sistem, să-mi dau seama cum rețin, cum înțeleg, cum aplic și așa am învățat singură. Iar cea mai mare diferență între amfiteatru și realitatea efectivă e că aplicarea legii la omul corect și concret nu neapărat e învățată la nivelul acela. Și nici n-ai avea acum ca student să vii într-o facultate să te învețe cineva cum direct să aplici legea la omul concret. Noi învățăm pe idei, pe imaginație, să zic așa, pe speții imaginate. Nu ai cum să vii și să pui direct trauma, frica, presiunea, confuzia unui om din viața reală într-o speță de facultate, într-o speță școală. Pentru că e o diferență între ceea ce se întâmplă în viața reală și ceea ce se întâmplă în facultate. La facultate suntem să învățăm. Dar noi, după ce ieșim de pe băncile facultății, noi ne lovim direct de lumea reală și aici oarecum e o ruptură și mulți, inclusiv
din păcate, cedează și foarte greu își mai revin. Le trebuie câteva luni bune ca să încerce să se pună pe picioare după ruptura asta și poate că pare așa abstract sau nu știu ce vorbit, dar e pe bune, mai ales că am colegi care au terminat facultatea anul trecut acum 2 ani și realitatea asta e izbit din plin. Sunt total de acord. Chiar avusesem discuția asta într-un alt episod din podcast în care o doamnă avocat la fel menționa diferența dintre teorie și diferența dintre practică. Întrebarea mea pentru tine e ce ai schimbat tu ca să faci această trecere mai lină în modul în care se predă la facultățile de drept din România? Deci face mai aplicat. Bine, nu spun că teoria nu este importantă, din contră, fără teorie nu ai cum să ai structură, nu poți aplica bine ceva ce nu ai înțeles, mai ales că toate se bazează pe un anumit concept. Tu, dacă nu înțelegi acel concept, nu ai cum să aplici. Dar cred că teoria trebuie dublată de un exercițiu practic. Uite, la noi, și nu cred că doar la noi, la facultate, ci în toată țara, există parte de procese simulate. Lucrul ăsta dezvoltă foarte mulți studenții care se implică. Dar nu, dintr-un an de 100 de studenți, nu toți 100 de studenți participă la procesul simulat, că nu au cum. De asta aș face oarecum o chestie de a introduce mai multe spețe, mai multe simulări, mai multă redactare de acte, pentru că nici redactarea de acte, bun, mergem la procedură civilă, învățăm de poate cererea convențională sau cererea de chemare în judecată. Noi știm pe de rost articolele de cod, știm ce cuprinde, dar poate nu știm cum să o redactăm sau cum arată ea în viața reală. Și asta ne-ar ajuta să redactăm mai multe acte, avem mai multe discuții despre cum arată un dosar, cum vorbești cu un client, pentru că și la audierea de martor, de exemplu, sunt anumite tehnici pe care trebuie să le iei în considerare și pe care trebuie să le aplici. Mai ales că toate astea oamenii vin la un jurist și spun am o problemă și ți-o povestesc dezorganizat, emoțional, incomplet. Nu vin și spun am problema care se aplică pe articolul X, corobora cu Y și așa mai departe. Nu. Nu arată la fel expunerea problemei de către client cu cerința dintr-o problemă de la examen. Nu, nici pe departe, nici pe departe. De ce te întreb toate lucrurile astea? Cum vorbeam și despre să te înveți să înveți, cred că ai avut succes la a te învăța să înveți. Cum am zis, am văzut activitatea ta, articolele tale de pe diferite publicații, universul juridic și multe altele, sunt scrise la un nivel la care cred că 99,9% din studenți nu-l ating niciodată sau nu-l ating în timpul facultății. De unde e rigoarea asta și cine te-a învățat să scrii așa? Mulțumesc pentru apreciere. Nu știu, înainte de toate, cred că vine din respectul pentru cititor și pentru subiect. Pentru că atunci când eu aleg să scriu despre o temă juridică, mai ales una sensibilă, poate ai văzut violență domestică, violență psihologică, malpraxis medical sau protecția minorului, simt că nu am voie să fiu superficială sau să scriu doar articolul ăla și ce prevede articolul ăla. Mai ales nu scriu doar ca să mă aflu că scriu sau doar ca să public. Scriu pentru că simt că tema merită tratat serios, atât din punct de vedere juridic, dar și din punct de vedere uman. Mă strădui să fac oamenii, și cei care nu știu drept și nu înțeleg dreptul sau n-au studiat dreptul, să înțeleagă conceptele și ideile, pentru că, în primul rând, bun, scriem să facem un schimb de cunoștințe, într-adevăr, dar nu ar trebui să ne limităm doar la schimbul ăsta de cunoștințe între studenții la drept sau profesioniștii din drept, ci ar trebui să insuflăm cunoștințele acestora și să facem prin asta un fel de educație juridică și cu oamenii din exterior. Iar rigoarea în a scrie am învățat-o citind. Am citit lucrări, articole, opinii, jurisprudență, texte doctrinare, am observat stilurile de acolo și, studentă fiind, am învățat, pentru că nu am cum să îmi dezvolt din prima un stil propriu. Trebuie să observ la cineva. Cred că la început orice student împrumută puțin din stilul altor autori, nu este nimic greșit, până apoi în timp încep să-ți formezi
propriul stil, propria voce și chestia asta am observat-o și la mine, că deja am început să văd eu diferențe între ce am scris prima dată și cum scriu acum și ce scriu acum. Norocul meu a fost că am avut profesori care au contat mult și contează foarte mult în dezvoltarea mea academică și ca om, profesori care nu m-au învățat doar materie, ci și seriozitate, care m-au sprijinit să scriu și să public. Eram în anul 2, de exemplu, și anual la noi la Oradea se face conferința studenților. Și inițial am vrut și eu să susțin o lucrare, după aia am zis că nu, că mi-era frică, ce o să zică X, ce o să zică Y, mai ales e prima dată, e pe drept, poate nu mă ridic la așteptări. Și am avut o anume doamnă profesoară care m-a susținut, m-a ajutat să mă fac prezentarea și după aia să scriu lucrarea și aia fiind prima mea lucrare, care culmea a devenit și lucrarea mea de licență în momentul ăsta, mi-a deschis oarecum apetitul spre a scrie. Și chiar dacă la început aveam o intuiție corectă, a trebuit să o așez și juridic și uman. Și cred că stilul meu vine dintr-o combinație de parte literară, cum ziceam că sunt scriitor la bază, și partea juridică ce mă obligă să disciplinez orice text. Pentru că la urma urmei, fără rigoare, textul devine doar emoție și fără profunzime umană, textul juridic poate deveni rece. Prin urmare, trebuie să găsești o combinație echilibrată. Cum a fost prima experiență când ai publicat primul articol într-un anumit trust mai mare, să zic așa? Întreb pentru a afla și studenții care se uită la noi, cum ai luat taurul de coarne? Ce s-a întâmplat? Bun, am un articol scris, am primit poate și un review din partea unui profesor peste el, e ok? Cum s-a întâmplat? Ai contactat tu pe cineva? Ai fost contactată? Prima dată am publicat în revista Facultății de Drept de la Oradea lucrarea pe care am prezentat-o la conferință. Acela a fost momentul în care am luat taurul de coarne, să zic așa, cum anterior spuneam, încurajarea doamnei mele profesoare, care mi-e și coordonatoare de licență și așa mai departe. Acela a fost momentul în care mi-am dat seama că îmi place să scriu juridic. Ulterior, după ce am avut mai multe texte scrise, dar nu publicate, am zis să încerc să contactez universul juridic. Îmi plăcea ce văd la ei pe site și am zis să încerc. Încercarea moarte n-are la urma urmei. Le-am dat un mail, le-am trimis un material, am avut un review foarte pozitiv din partea dumnealor și de atunci am 8 sau 9 articole încărcate la ei. Încerc să scriu lunar. Bine, nu e un target neapărat să am un articol lunar. De obicei, un articol lunar de drept îl scriu și îl trimit spre publicare, tot așa cu diverse teme care să fie și de actualitate și să răspundă unor nevoi a oamenilor. Iar pentru un student, dacă știe să facă ceva, i-aș recomanda să caute un sprijin, un profesor de care se simte mai apropiat sau așa mai departe și să vadă ce poate să facă. Ar fi păcat să își îngroape acel talent. Chiar foarte tare și, cum am spus, aș vrea să punctăm pe treaba asta. Foarte mulți nu au curajul să facă primul pas. Cred că iar aici e o problemă destul de mare, pentru că apare overthinking-ul, cum ai spus și tu, ce zice X, ce zice Y, ce zice Z, dar vezi și tu că dacă ai avut curajul să faci pasul acela care până la urmă a constat într-un mesaj, adică putea să-ți dea sin sau ce se poate întâmpla de la un mesaj, nimic rău, aia e ideea, maxim nu-ți răspunde sau maxim se răspunde negativ. Aici cred că e foarte important să take action cât mai rapid, că, cum am spus, te arunci cu capul în apă rece și rezolvi tu situația până la urmă. Iar ai dat un sfat foarte bun, să încerci să-ți găsești un mentor, să încerci să-ți găsești pe cineva mai mare și o să fac aici o analogie pe care am auzit-o și eu la rândul meu cu șoarecele în junglă, știi? Șoarecele săracul e la capătul lanțului trofic, toată lumea îl vânează, până când s-a pus lângă un elefant și a stat lejer toată viața lui, știi? Așa funcționează. Trebuie să ne căutăm fiecare elefantul din domeniul nostru în care activăm, să spunem așa. Și la un moment dat s-ar putea să devenim noi elefanții pe care îi caută alți șoareci. Mi s-a părut foarte tare ideea asta de
am putut ilustra în mintea mea super bine. Ai menționat inclusiv de Blood in Law, campania asta de donare de sânge, mi se pare iar super nobil și super demn ce ai făcut tu cu această campanie și, cum am spus, aportul tău social sau civic e deja de la vârsta asta poate infinit mai mare decât al altor persoane care au trecut prin viață degeaba, să spunem așa. Vreau să-mi dai puțin mai mult context, să le spui oamenilor pe scurt ce a semnificat Blood in Law și care a fost impactul pe care l-ați adus. Până la urmă, asta contează. Înainte de orice profesie, suntem oameni și tocmai asta am pus în centru, omul. Studiem despre protecția vieții, despre cum să o îmbunătățim, dar poate ar trebui să facem și ceva concret. De aici a venit totul și cred că această campanie Blood in Law a pornit dintr-o nevoie foarte concretă, nevoia de sânge. Stocurile de sânge adesea sunt spre zero. Nevoia este foarte mare, cazurile sunt diverse, patologiile sunt diverse, iar atunci trebuie să facem ceva să venim în sprijin. Și cum am zis, uneori vorbim despre responsabilitate socială în termeni mari, în termeni vagi, dar sunt situații în care această responsabilitate înseamnă un gest foarte simplu și foarte direct. Și foarte... Exact, adică omul ăla are nevoie de sânge sau de mâncare sau de un caiet pe care să scrie chestii de genul, foarte basic. Exact. Și fiind într-o comunitate academică mare, am zis să fructific lucrul acesta. De exemplu, la început, recunosc, a fost o idee mică. Am pornit 4 oameni spre a dona alături de domnul nostru decan și a zis ceva în genul: domnul decan, drumul nostru continuă. Mie atâta mi-a trebuit să aud drumul nostru continuă, că atunci mi-a pus întrebarea: bun, atunci noi ce putem face ca studenți la drept pentru comunitate, dincolo de legi? Și atunci mi-am dat seama, hai să încerc să îi adun. Dacă în primul an am fost 4 oameni, în al doilea an am ajuns 40. După aia 70 și anul acesta 110 persoane. Să aduci 110 oameni în gândul de a dona sânge și de a salva vieți, mi se pare extraordinar. Și nu spun pentru că eu mă ocup de campanie și, în primul rând, nu eu singură mă ocup de campanie, am alături Facultatea de Drept din Oradea, ELSA Oradea și Baroul Bihor, care au venit lângă proiect și atunci am înțeles că ideea a depășit nivelul ăsta personal de hai să mă duc, hai să salvez, și a devenit o formă de solidaritate. Pentru că acest Blood in Law are deja o simbolistică puternică și pot să zic chiar o tradiție. Oamenii din drept, cum am zis, lucrează cu reguli, proceduri, norme, argumente, dar aici au fost chemați la un gest profund, uman și au răspuns afirmativ în număr considerabil. Și acesta este mesajul campaniei. Înainte de orice profesie, suntem oameni, iar dreptul, dacă e rupt de umanitate, își pierde sensul. Și cred că a fost un lucru extraordinar să adun atâția oameni și chiar dacă termin facultatea, cu siguranță o să merg și o să urmez și cursurile de master și programul de master și nu o să las campania asta așa în aer și o să o continui, pentru că e vorba de viață, e vorba de ce putem face, e vorba că prin această campanie am reușit și să aduc un spirit de educație în acest sens, pentru că am colegi care inițial au venit singuri, la următoarea campanie au mai adus prieteni. După aia, la următoarea campanie, cei care au venit inițial au venit cu prietenii și prietenii și-au adus alți prieteni. Deci s-a creat un lanț foarte mare. Ai prezentat atât de fain proiectul încât nu mai am răbdare să zic în cazul în care ai nevoie de sprijin, să facem asta cât mai popular în toată țara, poate chiar și la Suceava, local. Ai tot sprijinul meu. E chiar super interesant ce ați reușit să faceți și cred că e păcat că se întâmplă asta doar în Oradea. Și cum ai spus și tu, această creștere organică face toate apele pentru următorul pas. Sunt sigur că poți face campania asta la nivel național. Deci îți urez chiar mult succes și, cum am spus, nobil. Mulțumesc! Probabil ar trebui să iau așa, scuze-mă că te-am întrerupt, să iau legătura cu studenți de la diferite facultăți din țară și să implementăm
ca și cum ar fi un sistem de franciză, dar nu vinde lucruri, ci donăm noi la urma urmei. Ar fi o idee chiar foarte bună, uite, asta ar trebui să o iau foarte, foarte mult în considerare. Da, cel puțin la Elsa Suceava sunt mai mult ca sigur că ar fi de acord să ajute acei colegi. Cum am spus, alt subiect nobil despre care ai scris și aici am făcut inclusiv și ceva materiale împreună despre dimensiunea invizibilă a violenței în familie și s-a împletit foarte bine și cu campania pentru petiția pe care am până la urmă distribuit-o împreună. Vreau să discutăm aici mai mult pentru că, again, chiar dacă președintele a promulgat legea, tot e un hot topic și tot trebuie pușat în continuare pe el. Cum am spus, eu sunt aici din Suceava, cred că e în top 3 la partea de violență domestică. Am văzut de mic și încă poate mai rar, dar încă văd. Cum am spus, e ceva arzător și vreau să te întreb de unde și motivația ta pentru asta și ce ți-a arătat documentarea în scrierea acestui articol. Spune-ne niște informații pe care sunt sigur că mulți nu le cunoaștem. Din păcate, dorința de a scrie așa ceva a venit din statisticile tragice pe care le putem vedea. 10.000 de cazuri, poate 100.000 de cazuri. Există și acea cifră neagră a criminalității, adică acele cazuri care sunt comise, dar nu sunt raportate. Țin să cred, cazurile sunt foarte multe decât ceea ce vedem. Am ales acest subiect pentru că violența domestică nu este recunoscută în România, deși România a adoptat în 2016 și a ratificat în 2016 Convenția de la Istanbul, care prevede în articolul 33 această incriminare a formei de violență psihologică. O incriminare care în România nu a avut loc. Avem state din Uniunea Europeană care recunoaște această violență psihologică, dar România nu. Și atunci, oare de ce, să zic așa, ne mirăm că avem așa număr mare de violență fizică dacă noi nu tratăm și cea mai mică formă de violență sau nu o pedepsim? Nu zic, bun, automat îl bagi la închisoare din prima, dar dacă iei o măsură contra cele mai mici forme de violențe, tu descurajezi caracterul infracțional mult mai mare. Uite-te, anul trecut, la câte cazuri de femicid au avut loc. Groasnic. Nu e normal așa ceva. Tu dacă pedepsești cea mai mică faptă, previi cea mai mare. E ca un domino. Dar aici, din păcate, am pornit direct de la ce a fost mai rău. Și violența psihologică, acum să și intru în subiect, e una dintre acele forme de suferință pe care oamenii o trăiesc profund, despre care se vorbește încă prea puțin, pentru că dacă îi spui cuiva, măi, aș vrea să merg la psiholog sau la psihiatru pentru anumite probleme, spune, dar ce, ești nebun? Nu înseamnă că ești nebun, înseamnă că ai nevoie de ajutor și, din păcate, încă nu e destul de normalizată treaba asta și spun din păcate pentru că e o problemă. Exact cum te duci la medic pentru că te doare ceva, așa trebuie să mergi și la psiholog că te doare ceva. Adică nu văd nici cea mai mică problemă. Cum am zis, societatea poate că reacționează mai ușor când vede o urmă fizică, deși de multe ori nici nu reacționează. Vi se pare normal, pentru că am impresia că încă suntem foarte familiarizați și ni se pare normală chestia asta de violență, are o superioritate între, de exemplu, în familii, între o superioritate și o formă de comunicare între soți. Adică dacă stăm și ne gândim la secolul XIX-20, unde forma era patriarhatul în familie, îmi pare rău să zic, dar nu simt că s-a modificat foarte mult. S-a adaptat vremurilor noastre, dar nu prea. În unele cazuri, nu în toate, hai să nu generalizăm. Și atunci Exact. avem omul care se trezește distrus, controlat, umilit, izolat, amenințat, manipulat, fără să știe neapărat că are o rană vizibilă. El simte că ceva nu e ok, dar nu știe exact să spună ce. Din păcate, documentarea mi-a arătat că durerea oamenilor e reală și e multă și nu vorbesc.
Și ăsta e cel mai greu lucru. Violența psihologică nu produce doar suferință, ci produce confuzie. Victima ajunge uneori să nu mai știe dacă ceea ce trăiește e abuz sau e normalitate. Îi se spune că exagerează, că e prea sensibilă, că nu are dovezi, că n-a fost lovită, iar această relativizare a suferinței este foarte periculoasă. M-am interesat mult despre ruptura dintre realitate socială și realitate juridică, în realitate violența psihologică. Poate distruge poate mult mai mult decât o palmă, pentru că distruge autonomia unei persoane, stima de sine, echilibru emoțional, capacitate de decizie. Și juridic e mult mai greu de prins, de dovedit și de sancționat. Și aici apare nevoia de reformă, dar și nevoia de educație. La urma urmei am scris despre această temă tocmai pentru că mi se pare că dreptul nu trebuie să protejeze doar corpul omului, dar să uite de psihicul lui. Pentru că omul nu e împărțit în bucăți. Integritatea psihică și demnitatea persoanei sunt la fel de importante ca integritatea fizică. Și uneori rănile care nu se văd sunt cele care schimbă cel mai mult viața unui om. Pentru că în cazul violenței psihologice, dacă ne uităm la efecte, vorbim de depresie, de anxietate, de stres post-traumatic, de atacuri de panică și somatizare, idei suicidare, uneori chiar suicid. Și atunci, oare cât de grav e? Dacă luăm problema așa, cât de grav e și câtă nevoie de incriminare există și de pedepsire? Da, în momentul de față, legea prevede obținerea și posibilitatea obținerii unui ordin de protecție în cazul acestor violențe psihologice, economice și așa mai departe, dar mi se pare un pic ciudat că, bun, tu prevezi ordin de protecție, poți obții un ordin de protecție, dar nu poți să obții ajutor și protecție penală efectivă față de un om. Pentru că hai să fim serioși, câte infracțiuni de nerespectare a ordinului de protecție vedem? Câte, din păcate, persoane au murit pentru că, bun, a avut ordin de protecție față de agresor. Și ce? A venit și le-a omorât. Atunci, unde e efectivitatea protecției? Practic, femicidul e doar de vârful icebergului și tot contextul creat până acolo trece pe sub radar. Cam așa o văd eu. Ce ai recomanda femeilor ca să se simte mai protejate? Pentru că, cum văd eu situația, e că știi vorba aia, uneori o vorbă e cât un pumn. Că de multe ori poate afecta mult mai tare o persoană violența psihică, violența psihologică, decât, cum ai spus și tu, violența fizică. Și cred că violența fizică e un rezultat al violenței psihologice pe timp îndelungat, să spun așa. E doar un pas, cum s-ar spune. Cum ai spus și tu, pe lângă legislație, cred că cea mai importantă e educarea, pentru că, să o spunem direct, bunicii noștri trăiau mai în patriarhat decât cum e acum. Deci, totuși, văd o schimbare în bine, nu vreau să fim doar răi. Cred că e o schimbare în bine față de acum 40 de ani, să spunem așa, dar e loc de mult mai bine și poate fi accelerat procesul. În același timp, cred că e o foarte mare discrepanță între violența în familie în mediul urban și violența în familie în mediul rural. Poate dacă cineva din București se uită la noi și spune ok, dar ce vorbiți voi acolo, nu știu, n-am văzut niciodată să se întâmple lucruri de genul, nu știu, cineva care trăiește într-o bulă mai corporatistă, cu oameni care lucrează în domeniu, nu știu, un domeniu cuaternar, terțiar. Practic, nivelul de educație cumva te izolează de zonele astea. Dar dacă mergi în mediul rural, acolo e care pe care și legea junglei, părerea mea. Și cum ai spus și tu, încă pumnul are mai multe de spus decât legea. Pe lângă asta, iar vreau să menționez de cazurile în care, cum ai spus și tu, se obține un ordin de protecție, dar în foarte multe cazuri sunt sigur că la fel, prin violență psihologică, infractorul ajunge să convingă femeia să scoată ordinul de protecție și se revine de la capăt. Ce ai schimbat tu și, cum am spus, ce sfaturi ai da unei femei să se simte mai protejată până la urmă? Sau care sunt limitele și granițele pe care să nu le treacă niciodată o femeie în relația de familie?
sau de cuplu. Sau... Aș începe să spun, înainte de toate, înțeleg victimele că tac, pentru că acestea tac din mai multe motive. Rușine, frică, dependență economică, presiune familială, manipulare din partea agresorului totodată și, din păcate, inclusiv lipsă de încredere în autorități sau iubirea toxică față de agresor. Din speranța că agresorul se va schimba, din teama mai ales că nu vor fi crezute sau, cum am zis, lipsa efectivă de protecție oferită și dată. O femeie sau orice victimă care e victima violenței ar trebui să știe că nu e singură și că ceea ce trăiește nu trebuie normalizat. Există linii de ajutor telefonice, există centre de adăpost, există în ziua de astăzi mult mai multe mecanisme de protecție. Dacă pericolul este imediat, trebuie să ceară ajutor de urgență. Dacă există violență, amenințări, control, frică, hărțuire, trebuie să știe că există instrumente de protecție legală și oamenii pot interveni. Legea poate oferi măsuri de protecție, cum am zis, și ordinul de protecție și ordinul de protecție provizoriu sunt mecanisme importante în situațiile de risc, pentru că sunt efective și eficiente și pe moment. Deci, în acel moment, nu stai să se judece procesul un an de zile, nu. În acel moment ai un ordin de protecție. Și aș mai spune să nu aștepte ca violența să devină suficient de gravă în ochii altora. Să simtă că ea nu e ok, că ceva se întâmplă, că nu e bine. Pentru că frica e un semnal, controlul e un semnal, izolarea este un semnal de asemenea, amenințările, alt semnal. Trebuie să vorbească neapărat cu cineva de încredere, să păstreze dovezi care se pot face în siguranță, să ceară ajutor specializat și să nu minimalizeze suferința. Dacă are o rană fizică, cel mai simplu, bun, se poate documenta. Te duci la un serviciu de medicină legală, cere ajutor. Nu mai suntem la începutul anilor 2000 unde ți-ar fi frică să vorbești despre așa ceva. Nu. În ziua de astăzi oamenii sunt mult mai deschiși la astfel de probleme și ajutorul poate veni mult mai repede decât pare de așteptat. Și mă gândesc la femeia care, cum ai spus și tu, are o dependență economică. Hai să luăm o familie destul de standard din România. Soția stă acasă, bărbatul pleacă sezonier în străinătate, câteva luni pe an, au 2 copii și, cum am spus, femeia e casnică, are grijă de cei 2 copii. O femeie de genul acesta are, cum să spun, toate ingredientele să nu acționeze împotriva soțului ei. Practic se gândește, bun, poate a fost doar un episod, hai să trec eu peste, să fac un sacrificiu, doar pentru binele copiilor, pentru binele familiei, să nu stric cuibul și chestii de genul. Din păcate... Vreau să găsesc limita maximă acceptabilă, să spun așa. Adică, de exemplu, pentru mine, cel puțin, în momentul în care cineva are în cap sau are idei de violență fizică, deja a trecut orice limită. Pentru unii poate nu e așa de grav. Aici cumva vreau să mă sweet spot-ul, să spun așa. Adică într-o relație mereu o să existe de făcut sacrificii, poate uneori cineva e mai enervant, uneori mai pune mai multă presiune sau chestii de genul, dar nu trebuie să lași de la tine când deja încep să apară anumite red flag-uri. Acum, scenariul pe care mi l-ai spus tu, din păcate, e frecvent. Și asta nu e bine. Din momentul ce țin să cred există deja o palmă și ai primit o palmă, vine și a doua. Inevitabil. După a doua, a treia și așa mai departe. Da, într-adevăr o să existe întotdeauna într-o familie certuri, neînțelegeri. E normal că suntem oameni, nu putem trăi în lumea roz. Dar din momentul în care se escaladează de la o simplă ceartă, de la o simplă argumentare la violență psihologică sau la, mai grav, o palmă, 2 pălmi, e clar că s-a atins limita maximă. Da, încercăm să remediem dacă se poate. Dacă nu, trebuie să plecăm. Nu e normal să trăim într-o relație de abuz fizică sau psihică. Da, pot să înțeleg pe deplin situația economică, dar mai nou Ministerul Justiției a avut un proiect legislativ și oferă vouchere de sprijin social victimelor violențelor. Există inclusiv partea în care pot fi integrate mult mai repede, inclusiv pe piața muncii. Deci avem o deschidere spre a proteja mult mai mare.
Deci țin să cred că nu sunt lăsate singure în fața problemelor. Există mecanisme foarte eficiente de reintegrare atât a victimelor, dar chiar și a agresorilor. Nu ar trebui să se teamă de partea asta economică. Da, nu e comod, mai ales la început, dar există soluții. Cel mai simplu, nu merită să trăiască zi de zi în frică și să ajungă, din păcate, la alte probleme doar pentru că se gândesc la bani. Cum am zis, din păcate, violența fizică în ultima perioadă, de la violență fizică am ajuns la efectiv luare de vieți. Ceea ce mie îmi ridică foarte multe semne de întrebare de unde de la o palmă am ajuns la un cuțit. Nu pot să înțeleg, dar îmi denot o chestie. Ți-a prinde amploare. Așa că nu știu ce e mai important. N-ai 3.000 de lei în cont sau să nu mai ai o viață. Da, total de acord. Cum ai spus și tu, cred că aici asta ar fi pasul, să poți oferi o alternativă acelei femei care e într-o situație din care nu poate ieși singură. Și în momentul în care ar avea o alternativă, poate cântări altfel lucrurile, să zic așa. Cum am spus, cred că se schimbă totuși atmosfera aceasta în România și de la generație la generație. Aș vrea să-mi spui cum vezi tu generația noastră. Până la urmă, practic, suntem plus sau minus de aceeași vârstă. Cum vezi tu Gen Z-ul și ce ar trebui să păstrăm de la cei din vârstă și ce ar trebui să aruncăm la gunoi de la cei din vârstă? Pentru că trebuie să spunem și asta, că nu, dacă ești în vârstă, nu înseamnă că ai adevărul absolut. Există super mulți oameni care trec prin viață ca gâsca prin apă. Știi vorba aia? Da, știu. Nu cred că este un adevăr absolut la nicio vârstă. Nu. Nimeni nu deține adevărul absolut în afară de Dumnezeu. Asta să fie clar. Generația noastră, dincolo de faptul că e dependentă de tehnologie, e o generație implicată. Mult mai implicată, mult mai răbdătoare, mult mai deschisă ideilor noi și a problemelor. Iar de la generația noastră ar trebui să păstrăm seriozitatea, totuși, sobrietatea și disciplina. Țin să cred că cei dinaintea noastră au fost mult mai disciplinați decât noi și mult mai sobri decât noi. Nu, n-aș merge pe sobrietatea aia în care să fii chiar, să-și storni cenușă în cap, nu la asta mă refer, ci mă refer totuși la un anumit stil de a fi, la un anumit stil de eleganță, pentru că nu mi se pare normal să mergi într-un context și să te comporți într-un anume fel. Și eu aș mai adăuga și reziliență. Poate aș suna așa super închis la minte, dar mi se pare că, cum ai spus și tu, avem un haz mai interesant al nostru ca generație și suntem deschiși la oportunități și vedem lumea altfel, dar dezavantajul ar fi apetitul la risc și la sacrificii. Cred că suntem mult mai comozi, practic. Da. Nu știu, părinții, bunicii noștri, cum am spus, au plecat în străinătate, au stat în condiții inumane, tot felul de povești pe care ai putea practic să le pui poate și în cărți. Noi, dacă nu avem 23 de grade în apartament și nu bem cafea dimineață sau matcha sau și nu avem nu știu ce telefon în mână, parcă deja îți pui întrebări și nu-ți convine nimic, nu știu, dau un exemplu. Cred că ar trebui să fim mai rezilienți, adică până la urmă, omule bun, du-te, culcă-te pe jos. O noapte, dacă ai de dormit acolo, culcă-te acolo, că nu o să pățești nimic. Asta e, să ne e frică, să ne protejăm foarte mult, așa o văd eu. Ne e frică să muncim. Aici ar fi interesant, în același timp e și un avantaj, pentru că știi că oamenii leneși caută mereu soluții mai rapide și de aici apar tot felul de inovații. Absolut. Țin să cred, cum ai zis și tu, cei dinaintea noastră aveau o disponibilitate la efort mult mai mare, care cred că ar trebui să o învățăm și noi și la adaptare. Pentru că oamenii creează vremurile și din moment ce noi nu ne adaptăm, s-ar putea să nu ne fie chiar ușor. Din moment ce ai un sistem în care tu te poți adapta, cred că o să-ți fie mai ușor și ție, ca om, ca student, ca profesionist, ca orice. Aș vrea să-mi spui o carte care te-a format pe tine ca jurist în zona profesională, ca student la drept, viitor jurist. Cred că o să sune foarte
pueril și foarte amuzant, dar Contele de Monte Cristo a fost o carte care n-a vorbit doar despre răzbunare, deși inițial așa pare, ci despre nedreptate, despre destin, despre răbdare, strategie și până la urmă, în final, cu toții au plătit pentru nedreptatea pe care au făcut-o la început. Ce ar vrea să știe oamenii despre drepturile lor, despre românii despre drepturile lor? Că au drepturi, dar au și obligații. Pot să-și ceară drepturile foarte ușor, dar trebuie să știe care le sunt drepturile, că ar trebui să citească mai mult și, cum am zis, să știe în primul rând că au și obligații. Da, pot apela cu încredere la instituțiile statului, că îi vor ajuta. Pot apela oricând la sistemul de justiție, pot apela la avocați și cel mai important este să nu-și facă dreptate singuri. Am observat chestia asta foarte mult, de exemplu, dacă se întâmplă o tragedie și ne uităm prin comentarii, să-și caute dreptatea singuri. Nu mai suntem pe ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, trăim într-o democrație și într-un sistem în care avem un sistem judiciar care, dacă îți faci dreptate singur, s-ar putea să nu se termine cel mai bine, inclusiv pentru tine. Am auzit undeva o vorbă super interesantă în care îi spunea drepturile tale se termină în momentul în care deja mi le încalci pe ale mele, să spun așa, și mai discutam și cu avocați și spuneau de o inflație a solicitărilor oamenilor pentru lucruri poate foarte mici, foarte irelevante. Cum ai spus și tu, social media-ul e plin de comentarii în care oamenii doar se plâng, nu mi-a dat, nu mi-au făcut, nu mi-au dat, etc., au crescut, au mărit, doar vorbe de genul, dar nu o să vezi niciodată că spune cineva despre hai să fim mai activi civic, cum am spus, hai să fim mai activi social, hai să dăm un exemplu bun și vorba aia clișeică cu schimbarea pleacă de la tine, nu prea o ia nimeni în calcul, știi? Până la urmă, eu sunt 100% sigur că chiar așa e, schimbarea trebuie să plece de la tine, pentru că dacă în cercul tău influențezi 4-5 oameni, le povestești ce faci tu, acei 4-5 oameni vor fi influențați inevitabil și tot așa, cum ai spus și tu de la campania Blood in Law, așa se întâmplă și cu, cum să spun, cu oamenii buni în societate. Dau exemplu bun și de acolo pleacă mai departe. Cum am spus, ce ai schimbat la modul ăsta de abordare? Oamenii să fie mai conștienți de problemele care există în societate, mult mai serioși și mult mai uniți, din punctul meu de vedere. Au o idee, cum am zis, să caute pe cineva care să-i îndrume, să caute pe cineva cu care se pot asocia, pentru că singur, țin să cred că singur în ziua de astăzi nu mai poți să faci nimic. Nu ai cum să faci și să duci singur o anumită problemă sau o anumită campanie. Ai nevoie de oameni la rândul tău. Deci nu mai suntem singulari, începem o muncă de echipă. Iar dacă știm cum să ne asociem, bun, din prima n-avem cum, absolut. Dar dacă ne găsim o asociere cât de cât și știm și ducem mai departe, țin să cred că am putea să facem lucrurile mult mai bine. Și aș mai adăuga și recunoștința. Acum 30 de ani nu aveai posibilitatea să-ți dai cu părerea pe Facebook la o postare de a nu știu cui instituție din stat. Absolut. Acum toată lumea ia lucrurile astea ca atare, știi? Și mi se pare cumva n-are niciun sens, știi? Tu stai și scrii de pe un telefon designuit în Statele Unite, pe o platformă din Statele Unite, mănânci chipsuri capitaliste și apoi spui că ce nu-mi place deloc în România, știi? Adică, cum să spun, părerea pe care ți-o dai tu ca și cetățean, infrastructura unde îți afișezi părerea e o infrastructură capitalistă, vestică, până la urmă, așa o văd eu. Ce aș vrea să-mi spui, cum am spus, noi suntem așa într-o tranziție, suntem o țară încă tânără, ca și democrație, să spun așa. Cum vezi justiția în România? Un subiect foarte sensibil, sincer. Perfectibilă. Clar, are probleme, are vulnerabilități, dar se bazează pe oameni. Și oamenii trebuie să muncească serios și schimbarea vine prin oameni. Și ar trebui să o facă mai bună decât e. Mi se pare interesant pentru că pun întrebarea asta fiecărui invitat. La sfârșit vreau să fac ca un sondaj de opinie mai diferit.
Până acum am primit răspunsuri de genul în construcție, cu frâna de mână trasă, acum o să adaug și perfectibilă. E interesant. Vreau să mai spui în 10 secunde un mesaj pentru un boboc din anul întâi la drept. Să nu se sperie dacă e greu, să aibă răbdare cu el, să înțeleagă și să știe că dreptul e greu de la început, dar nu e imposibil. Să nu-i fie frică de eșec, să ceară ajutor atunci când are nevoie și să nu confunde oboseala sau o simplă cădere de moment cu lipsa de vocație sau cu neștiința totală sau cu neîncrederea în el. Să aibă încredere în ceea ce poate să facă și vremurile bune vor veni la timpul potrivit. Ați auzit? Nu mai vreau să adaug nimic. A fost o discuție super interesantă alături de Ela Ardelean. Îi urăm mult succes în parcursul academic. Urmează acum pe cât de curând și să-și susțină lucrarea de licență. Cred că a fost un episod super tare, cum am spus. Trimite-l mai departe și prietenilor tăi și ne vedem la următorul episod. Respect! Sigur, mulțumesc tare mult! Zi faină!